Salutare și bine ai venit pe un nou video la mine pe canal și îți mulțumesc că ai decis să te uiți pe videoclipul ăsta. Dacă nu mă știi, eu sunt Vlădus Corciu și mai am 34 de zile până la Olimpia Amator. La primul meu concurs de anul ăsta, în care i-am făcut pauză timp de un an de zile ca să pun masă musculară și acum vin cu forțe proaspete. Am 95,2 kg acum, gândiți-vă că la ultimul concurs am avut 74 de kg. Deci o să fie un progres imens și o să vin cu îmbunătățiri. Deci mai am astea 4 săptămâni și 6 zile, da? Deja am intrat în astea 4 săptămâni și astea sunt săptămânile care o să facă diferența. Am nevoie să cobor cât mai jos în kilograme ca să merg cât mai definit, pentru că acolo nu e loc de joacă. Vreau să mă bat cu cei mai buni amatori ca să devină profesioniști, pentru că ăsta e scopul acestui concurs. Și azi, băieți, m-am trezit așa cu un boost. Chiar dinainte m-am trezit cu un boost. Mulțumesc Dumnezeu că mi-ai dat încă o nouă șansă să fiu tot mai bun. Azi e luni dimineață, o nouă săptămână, forțe proaspete, da? I-am dat tare cu cardio, 30 de minute și cum am postat story-ul din fiecare dimineață, dacă nu mă urmărești pe Instagram, postez acolo ce mănânc și oricum aici filmez mult mai detaliat, dar mai postez și pe Instagram. Dacă nu mă urmărești, poți să mă urmărești acolo. Mersi frumos. Și cum am postat story respectiv, am văzut story-ul lui Mihai sau postarea, cum și-a luat el pro cardul, titlul de profesionist. Știu că am muncit foarte mult pentru asta. Salut Mihai, dacă te uiți, și felicitări. Chiar îl vedeam în sală, era acolo de fiecare dată. Bam, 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 bam. Și asta face diferența, să fii constant, să-i dai tare. Băieți, o să mă pun să mănânc prima masă și el a fost acum în Spania, în Alicante, tot unde o să merg și eu, în același loc, doar că concursul se numește diferit. Tot la fel, aceeași organizare, aceeași scenă. Eu luați interviu cu domnul Emilio, cum și-a luat el Procardo. Nu m-am uitat, dar mi se pare tare. E ceva emblematic și premiile foarte șmechere. Abia aștept și eu să merg în Alicante, băieți. This is the first meal, fără banană, doar ovăz, cu un de migdale, cu nuci. Am pus o proteină, am pus proteina. Să știți că nu folosesc proteine de asta Gold Whey Standard de la Decathlon sau de unde îi. O folosesc pe asta de la Vitabolic MPI. Aia am acolo doar să pun orezul. Și mai am încă una cu vanilie de la DA Nutrition. Însă momentan asta o să fie masa. Hai să o mâncăm. Dieta a rămas exact la fel. Nu s-a modificat nimic de la ultimul update. Vă dau update constant dacă se modifică ceva. Pentru că modifică, îi dau update lui Paul o dată la 2 zile și în fiecare zi kilogramele, pentru că să văd diferențe și îi nevoie să mă țină acolo cineva în priză. Și chiar mă ajută foarte mult că mă ține cineva de la spate. Deci am aici ovăzul și o să fac o combinație. Aici am scorțișoară. Mai întâi vreau să încerc așa, fără nicio combinație, doar proteină și cu ovăzul. Ador masa asta. Da, deci e incredibil. Zici că e Nutella, frate. Acum o să presar puțin cafea de asta instant. Vreau să văd ce gustare așa. Asta e altă combinație. Asta e cafea instant, da? Am presat foarte puțin. Și acum cu scorțișoară. Hai că mă pun să mănânc asta liniștit și revin. Hai băieți că a trecut ceva timp. Deja, nu știu, am vreo jumătate de oră până la următoarea masă. Eu mi-am făcut curat prin bucătării, mi-am făcut restul meselor, mi-am făcut efectiv tot. Organizare, da? 3 mese pentru azi. Ăla e ovăzul dimineață, asta 2 e masa după antrenament. Asta e ovăzul, ăsta e somonul pentru de seară. Să vă prezint puțin mesele ca să... De fapt, o să vă arăt mesele pe parcurs și o să vă zic gramajele și caloriile la fiecare masă. Mi-am mai luat și suplimentele de dimineață. Consum câteva, pentru că vreau să țin și partea asta sub control. Și mai am nevoie să-mi fac suplimentele pentru după antrenament. Să mi le pun să nu mai am treabă cu ele. Deci organizare, băieți, că altfel chiar nu cred că m-aș putea ține de un plan dacă sunt așa aerian și nu știu ce cu mine. De asta vreau să mă organizez bine. Și chiar îți mulțumesc că ai dat click pe videoclipul ăsta. Scopul acestui videoclip e să vedeți ce fac eu astăzi, însă să fac și un mic anunț legat de ce voi face mai departe. Are treabă cu întrebările pe care vi le-am pus în celelalte videoclipuri ale mele și răspunsul îi puțin mai departe după antrenament. Așa că rămâi până la final ca să vezi exact. Power.
Revenind de la biroul meu, unde stăteam, editam videoclipuri, clienți, WhatsApp și așa mai departe, au venit ora mesei. Eu până acum am băut cam 1 litru, de fapt 2 litri și 200. O să încerc să beau, de fapt o să beau. Asta mi-am de băut până la antrenament, adică în 2 ore. Încerc, adică merge destul de bine apa, nu mă chinui deloc cu apa. Reușesc să beau chiar 6 litri, deci 4 înainte de antrenament, 2 în timpul antrenamentului și pot să mai beau un litru seara când ajung acasă, însă faza e că vreau să beau majoritatea pe timpul zilei, ca să nu stau toată noaptea să mă trezesc la toaletă, pentru că a început să influențez o leacă partea asta cu somnul. O să merg acum să vă arăt prima masă, am postat vlogul pe YouTube. Chiar vă mulțumesc pentru susținerea pe care mi-a oferit și pe Instagram și aici pe YouTube. Citesc fiecare comentariu, chiar apreciez maxim tot și o să-i dăm tare. Chiar abia aștept să merg în Alicante, abia aștept să vorbesc cu Emilio Martine. Hai să dăm, băieți, hai la masa pre-workout. Ce s-au de pe spate, mașina de spălat, că eu fac și treabă, fac și curat, spăl și haine. Cineva trebuie să le facă și lucrurile astea. Campion înseamnă să fii campion peste tot în viață, nu doar în sport. Înseamnă să fii înțelept, să fii disciplinat, să ai o gândire limpede, să fii bun cu lumea, să nu fii egoist. Chiar de sportul ăsta, vedeți voi, te face puțin egoist. Adică te face egoist în sensul că trebuie să faci aia, trebuie să te culci, nu poți să... De ce ești egoist? Pentru că tu nu poți sta tot timpul să ieși la terase, pentru că tu trebuie să ieși cu caserola după tine, nu poți să mănânci chiar ce mănâncă toată lumea. La asta mă refer cu chestia asta. Tu trebuie să te culci neapărat la o anumită oră, trebuie să treci neapărat la o anumită oră, pentru că ai nevoie de o rutină. Eu am privilegiu cumva să liniștit că nu am prieteni cu care să ies neapărat, nu am, nu știu, poate vreo fată cu care trească să ies. Ăsta e momentul acum și mi-e bine așa cum sunt, chiar mi-e bine, toate o să vină la momentul potrivit. Adică, nu știu, ar trebui cineva care să înțeleagă toată treaba asta și nu doar să fie așa. Pentru că e greu sportul ăsta, mai ales să ai pe cineva. Uite, eu acum stau cu fratele meu în casă, el mă înțelege. Nu-i stres, totul foarte bine. Dar eu să stau foarte mult, ieșiri, plimbări, vedeți că am aceeași rutină, băieți. Prea multe nu fac. Hai să vedem puțin masa asta. Sper că ați înțeles ce am vrut eu să spun acum. Ideea e că dacă vrei să faci performanță, trebuie să duci totul la nivel extraordinar de mare și implică niște sacrificii. Adică astea sunt sacrificiile. La masa asta avem în felul următor. 50 de grame de orez, 200 de grame de pui și 50 de grame de castraveți. Toate astea cântărite crude, înainte de gătire. M-ați întrebat mult cum cântăresc eu lucrurile. Toată mâncarea înainte de pregătire. Avem în felul următor: 437 de calorii, 7,7 grame de grăsimi, 47 de carbohidrați și 67 de proteină. Eu am proteină destul de crescută, băieți. Am foarte multă proteină. În total am 330 de grame de proteină. Nu e neapărat să o aveți atâta. Dacă ar fi să o calculați, fiți atenți. Am 3,4 grame de proteină, dar asta proteină cu totală. Nu e nevoie neapărat să faceți așa. Eu, băieți, nu știu cât de bine mă vedeți, că bate foarte tare soarele. Nu știu dacă am reglat camera asta bine, sincer. Dar mă rog. Bate extrem tare soarele. E frumos afară, e cald. M-am îmbrăcat, o să-mi beau acum un pre-workout Genius Nutrition. Asta e shakerul Genius Nutrition. Însă eu o să consum pre-workout-ul lui Andrei Deiu, e High Infinite. Mamă, e extraordinar de bun. Deci aromele astea de la pre-workout-uri, de la aminoacizi, de la proteine, asta chiar e un suc foarte bun și o textură foarte bună, nu e grunjoasă, nu e absolut nimic. Aici am și 10 grame de creatină. M-am oprit chiar aici sub sală, aici la intrare în Bacău, la City Gym, pentru că aici mă antrenez, că îmi place foarte mult, oameni, ambient și așa mai departe. Azi chiar mă simt bine. Am energie, ieri am avut o zi de pauză, am făcut și saună, m-am văzut extraordinar, am cea mai mică greutate de până acum, mă motivează chestia asta, arăt foarte bine, lucrurile se îndreaptă foarte bine, Paul e foarte mulțumit. Ce mai vreau de atât? Și faptul că sunt cam așa energie și că bine, nu vreau să zic nimica, însă mă simt bine. O să fac un antrenament de push, 3 de piept, 2 de umeri și 2 de triceps. Nu știu dacă o să vi le explic. O să filmez câte ceva.
Vreau să mă pompez destul de bine, ca toată tensiunea să se ducă direct în piept. Da? Mai ales pe partea superioară a pieptului, care e foarte importantă. De fapt, aia îți dă mărime pe mușchi. Viața e frumoasă. Hai, în sală de acum. Hai că vă explic puțin așa mare. Eu o să fac voiceover, însă eu la piept fac doar 3 serii de lucru. Doar 3 serii de lucru, la 3 exerciții, adică o singură serie pe lucru pe exercițiu. Și de-abia la umeri și la triceps fac 2 serii de lucru. Ca să înțelegeți puțin, înainte să trec la seriile astea maximale, eu mă încălzesc foarte bine la piept, să mă pompez, să duc sânge în mușchi, bla bla, dar deja știți că vă explic de fiecare dată antrenamentul. Hai să-i dăm. Primul exercițiu e unul de fluturări, pe care îl fac la aparat, pentru că mai am câteva aparate, dar nu sunt bune, la scripete nu-mi place, prefer la aparatul ăsta. Eu am filmat aici direct prima serie de lucruri, pe care o duc la epuizare și mă concentrez maxim să întind pieptul și când am pieptul întins, am strâns din piept și atunci când vin cu brațele în față, rămân cu umerii tari pe spate. Nu mi-au balans, mișcarea cât mai controlată, dar până la epuizare. Cam asta a fost. Sincer, antrenamentul ăsta m-am simțit foarte amețit. Eu mai fac și câteva contracții, așa să mă pompez foarte bine pe piept, să am o conexiune mult mai bună. După care am trecut la al doilea exercițiu, direct, una din încălzire și asta a fost serie de lucru. Tot la fel, controlat, după cum vedeți, pauză jos, partea când împing la fel controlată ca să se ducă tensiunea în piept, să simt partea superioară a pieptului foarte mult. După cum vedeți, atunci când vin în față, vin cu coatele ușor înăuntru, asta ca să intri mai mult partea superioară. Tot la fel, pauză jos, pauză sus, ca să strâng maxim pieptul. Deci fără balans, fără absolut nimic. Ca să-ți ducă tensiunea în piept, da? Aparatele astea pe care eu le folosesc sunt de la Panata. Extraordinar de bune. Aici deja am intrat în vibe-ul ăla de dinaintea seriei. Chiar îmi place să ascult muzică înainte de serii sau în timpul antrenamentului. Tot la fel. Aceeași idee. Pauză în spate, pauză în față ca să contract, umerii pe spate și control maxim, fără niciun balans. Aparatul ăsta e foarte greu să faci, chiar și repetări până la epuizare, că după cum vedeți, tensiunea brațului e puțin diferită și e cel mai greu pe partea de contracție. Adică brațul când e pe partea orizontală e cam cel mai greu. Na, e fizică până la urmă și încerc să fac repetări până la epuizare. Nu mă stresez prea mult cu repetările, cu kilogramele, încerc să duc să țin greutățile sus, dar să nu mă stresez prea tare cu chestia asta, pentru că vreau să duc tensiunea direct în mușchi. Acum nu e vorba de crescut de masă musculară sau să fac PR-uri, înțelegeți? Acum e doar să dau un stimul necesar cât să păstrez acea masă musculară. După care, cam asta a fost la piept, după care am trecut la umeri și prima dată fac niște fluturări laterale la aparat, tehnologie, ăsta e cam singurul pe care l-am. Prefer aici pentru că e mult mai izolat. Făceam înainte cu ganterele, însă v-am spus, e mai izolat la aparat. Și încerc să țin umerii jos și să nu smuncesc mișcarea ca să-ți ducă tensiunea direct în umeri. Asta contează foarte mult cu smunceala. La final mai fac și câteva repetări. Pe final am observat că merge bine, chiar de sunt smuncite. La final, deja că nu mai poți, contează foarte mult. Cel puțin primele repetări să nu le smuncești. După care trec la un aparat de împins. După cum vedeți, nici aici nu smuncesc aproape deloc. Încerc să ducă tensiunea direct în umeri. După cum vedeți, pauză aici încet, încet sus, iar pauză foarte, foarte controlat. Cred că așa contează ca să duci detalii pe mușchi, ca să se vadă fiecare fibră, să simți fiecare fibră cum lucrează și așa mai departe. Mai ales că așa te și ferești de accidentări. Acum am 15 kg mai puțin față de perioada de masă musculară. Nu forțez prea multe repetări. Dacă nu merge, nu merge, aia e. După care trec la triceps. Exercițiul ăsta mi se pare excepțional. De la el mi-a crescut tricepsul cam în ultima perioadă. Am niște chingi pe care le-am cumpărat, sunt ale mele, și mi le pun așa în X la un scripete, la 2 scripeți mai apropiați. Dacă aveți genul ăsta de scripeți, chiar vă recomand să faceți exercițiul ăsta. Mai sunt și acei depărtați, însă merge cel mai bine când sunt aici apropiați.
Ce încerc eu să fac e să țin coatele înăuntru și să nu le mișc absolut deloc. Atunci când întind tricepsul, eu mă gândesc să și încordez din biceps. Pentru că sunt mușchi antagoniști. Când unul se relaxează, celălalt se contractă. Mi-aș cerut să vă arăt și cum îmi antrenez eu abdomenul. E foarte simplu. Îl fac o dată la 2 sau 3 zile și mi aleg un singur exercițiu. Îl aleg pe ăsta, abdomenii la crunch, și fac vreo 2-3 serii de încălzire, vreo 10 repetări, timp în care cresc greutatea treptat și fac o singură serie maximală pe care o tot notez și pe care vreau tot timpul să o progresez. Gen, chiar asta e tot. Asta e cam toată explicația. Și încerc să-l fac cât mai controlate, să mă concentrez foarte mult pe abdomen. Am fungiște de porumb, doar în șapte deasupra, foarte calmea. Asta zici că e cerale cu lapte. Ia uite-ți cum arată. Cam asta e. Acum, de ce? Acum că am stat și-o liniștit, am mai mâncat 2 mese de orez cu pui, nu vi le-am arătat, dar erau în felul următor. 50 grame de orez, 100 grame de castraveți și 200 grame de pui, peste care am pus tot felul de verdețuri. Am început să-mi pun oregano, leuștean mărunțit, usturoi, piper, paprika. Condimentele astea le pun pe deasupra la mâncare și credeți-mă, dă un gust extraordinar. Asta nu o făceam până acum și în off-season o să fac treaba asta pentru că dă un gust bun. Acum stăteam eu acum pe laptop, aici s-a mutat birou în ultima perioadă, editat videoclipuri, clienți, TikTok-uri și așa mai departe. Aici îmi fac cu pisicul, hai îl vedeți aici, stă liniștit, mă liniștește, ascult muzică chill la televizor și băieți, prima dată înainte să vă zic cu ce firmă de suplimente am început să colaborez, vreau să vă mulțumesc absolut pentru toată susținerea pe care mi-o oferiți și în sală când merg, mă întâlnesc cu voi și mă apreciați, simt că sunt așa apreciat pe Instagram, pe TikTok, simt că sunt pe drumul cel bun și îți mulțumesc și chiar mă bucur că reușesc să fac aceste videoclipuri pentru că vedeți fix așa cum sunt eu ca persoană și sunt zile și zile. Azi m-am simțit foarte bine când mă simt prost, vă spun, când mă simt energic și totul merge bine, vă spun. Mâine o să dau update lui Paul, azi am avut cea mai mică greutate până acum, m-am simțit bine la antrenament, m-am pompat foarte bine, am avut o formă foarte bună, ați văzut și voi ce formă am reușit să am. Greutățile au scăzut, de fapt nu greutățile, repetările au scăzut, dar greutățile cam tot la fel. Și acum băieți, cu ce firmă de suplimente am început să colaborez? Am citit comentariile voastre, am ținut cont de părerea voastră, de la ce firme comandați, ce ați încercat și așa mai departe. Și o să încep să colaborez cu firma de suplimente Vitabolic. Am ales pentru că în România e cam cea mai ok din punct de vedere calitate, preț și gama largă de suplimente. Găsiți acolo și haine, tot felul de suplimente, proteine, foarte multe suplimente gen pastile, găsești absolut tot, minerale, vitamine și așa mai departe. Și e o firmă românească, un brand românesc în Timișoara și față de alte branduri, nu știu. Asta mi se pare cam cel mai ok din punct de vedere gamă de suplimente, pentru că sunt foarte multe suplimente și când comanzi trebuie să comanzi și de pe site-ul ăla și de pe ăla și de pe ăla și nu le găsești chiar pe toate. Pe Vitabolic găsești mai multe. Și pe Jim Beam, însă am citit comentariile voastre, eu pe Vitabolic am mers. Și dacă vreți să mă susțineți și chiar cumva dacă vreți să mă susțineți, o faceți prin vizualizările astea, că vă uitați la videoclipurile mele, mă apreciați, că îmi lăsați like-uri, comentarii, însă dacă chiar vreți să mă susțineți, pentru că intervine și o colaborare, aici intervine codul meu de reducere. El e Vlăduț, la fel ca numele meu, e foarte simplu de reținut. Mă numesc Vlăduț,
Da? Mă Vlăduț Corciu, codul meu de reducere pe Vitabolic e Vlăduț, foarte ușor de reținut. Mă puteți susține prin comandarea produselor pe Vitabolic cu codul meu de reducere și așa apreciez maxim pentru că îmi iau și eu un comision din acea comandă, 10% din comanda pe care tu o plasezi, eu îmi iau 10%. Adică tu dacă faci o comandă de 100 de lei, eu îmi iau 10 lei, adică 10%. Și aș aprecia foarte mult dacă... Cam asta a fost. Na, până acum n-am avut cod, însă am văzut că comand și eu foarte multe suplimente și aveam și de pe acolo și de pe acolo și dacă tot comand foarte multe suplimente, hai să îmi fac o colaborare. Asta e. Acum, o ajuns deja ora 10 și un sfert, deja cam asta mi programul, o să mă pun de acum să mănânc, să fac restul lucrurilor și să mă culc. Eu înainte de asta, băieți, să nu-l deranjez aici pe pisic. L-am deranjat. Dar chiar îmi cer scuze, pisicule. Eu înainte mi-am pregătit absolut tot. Mâncarea... Deci, vedeți că deja am intrat în bucătărie și am totul pregătit aici. Fiți atenți. Mâncarea, acum, asta e cina, somon, 170 de grame, avocado și castraveți. Aici am pastilele pentru seară, aici am un ceai pe care mi l-am făcut, aici am suplimentele pe care le-am spus că am destul de multe și le pun în cutiuță. Mi-am făcut absolut tot. Am o văzul pentru mâine dimineață făcut, am shake-ul pentru mâine dimineață făcut, pe care îl beau înainte de cardio cu aminoacizi, glutamină, oțet de miere și o rămâie stoarsă. Doar trebuie să stau liniștit să mă culc și mâine începe nouă zi. Băieți, o să mă pun să mănânc masa asta cu somon. Abia aștept să mă trezesc mâine, să-mi fac cardio, să văd câte kilograme am și să-i dau update lui Paul. Și dacă ai rămas până aici și te-ai uitat, chiar îți mulțumesc foarte mult. Apreciez orice comentariu și de hate și de invidii. Ăsta sunt eu. Dacă îți place de mine sau dacă nu îți place de mine și totuși ai rămas până aici, totuși îți mulțumesc. Și nu uita de like, să strângem 200 de like-uri, filmez destul de des până la concurs și mai sunt 34 de zile astăzi. Mersi mult că te-ai uitat, like și ne vedem la următorul. Ciao!